Salutare toată lumea, eu sunt Vlad și bine ați venit la primul episod de Plug and Play. Și hai să începem. De fapt, cred că acesta va fi și singurul episod de Plug and Play, că nu este un joc, nu o să fac o serie din el, că nu știu dacă filmăm mult. Stați puțin, să dacă pot să dau de la început. Cred că de aici este de la început. Dacă nu știți, what the fuck, ce e cu muzica asta? Am cumpărat jocul acesta, am dat aproape 3 euro am dat pe el și... What the fuck, ce e cu muzica asta? What? Nu m-am mai jucat pe el, azi l-am cumpărat și tot azi mă joc prima oară pe el. Nu știu ce să fac. Bă, cât fugi asta? What? Și da, filmez în 30 de FPS-uri, dar nu constant. What the fuck? Ce face? What? Ce să fac? What the fuck? Ah, wow. 1, 2 și încă o tumbă. Cam că merge așa. Oh, what? Oh. Ia, oare îl mai găsim pe la pe jos? Ia. Încă îl mai găsim pe la pe jos, what the fuck? Am mai văzut și la alți youtuberi mai mari jocul acesta și mi s-a părut frumos, dar când îl joci tu cu propria ta mână, nu e așa de wow. Ce fac ăștia, mă, își dau una. Și așa ce faci, măi? What? Cât de nebun e jocul ăsta. E nebun, nu, jocul ăsta. Puh. Pum. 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 What the fuck? Puh. Pum. Pum. Și ăsta pleacă liniștit, cred. O halt? Nu, precis. What the... E nebună jocul ăsta. Să nu ziceți că l-am mai jucat, nu l-am mai jucat, m-am uitat pe YouTube, nu l-am mai jucat deloc, nu știu cum e jocul, adică știu cum e nu în totalitate, știu cum e, dar e foarte complicat, adică nu complicat nu e. Aoleu, am văzut faza asta. Ce sunete. Bă, pe ăsta altul ți-l lași aici. O să țin doar câteva minute jocul ăsta, adică nu o să-l țin mult. Șmecherău jocul. Bă! Ce zicea? Ce what the fuck?
Hai, ia uite. De ce nu ești? De ce nu poți? Da? Ia, te-a plecat, bă. E nebună, bă. Și cam acesta a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut, uitați să dați un like, share, subscribe. Eu am fost Vlad și pe data viitoare. Numai bine. Pa, pa!